Locatarii blocului E8 din cartierul George Enescu, aflat aproape de stația de autobuz Curcubeul, sunt oameni gospodari. De ani de zile ei au grijă de spațiul verde din fața imobilului cu 4 etaje. Încurajați de conducerea primăriei, oamenii au plantat flori și au toaletat copacii din grădină. Toate acestea până vinerea trecută, când în grădina de care aveau grijă, la doar câțiva metri de geamurile de la parterul blocului, a răsărit un chioșc. Aspectul a stârnit nemulțumiri în rândul locatarilor din bloc. Oamenii se plâng că nu i-a întrebat nimeni dacă sunt sau nu de acord cu execuția lucrării. Ne-a stupat aici pe noi fața și nu suntem de acord, ca pentru chioșcul care l-au făcut aici. Nu suntem de acord. Toți locatarii nu sunt de acord cu chioșcul care l-au pus aici, în spațiu. Nu se întrebe pe nimeni. Pur și simplu au smuls gardul viu de aici. Erau trandafiri puși aici de noi aici. Au smuls tot. Le-am spus, băi, dar ce faceți? Nu, ci că ei au autorizație, democrație, fac ce vor, nu îi doare pe ei capul, ci că așa e la noi. Nu, nu. Și i-am spus, băi, dar aici s-au muncit, aici vineau, ieșeai afară. Nu, pur și simplu nu interesează. Ei au arătat o urtie ceva și atunci au venit vineri seară, deci asta, au venit vineri după ora 4, când pur și simplu la primărie nu mai era nimeni, au construit aici au turnat tot atunci, în interval, cred că de jumătate de oră, au turnat și cimentul. Sâmbătă pur și simplu au venit și uitați ce vedeți aici, exact, deci în două zile. N-a venit măcar să întrebi cineva, băi, putem construi ceva? Nu, pur și simplu, a intrat abuziv, un accept de la locatar, absolut nimic. Ce credeți că puteți face de acum înainte? Doamnă, noi încercăm să facem totul posibil ca să rezolv problema, pentru că, v-am spus, aici am crescut toți, am îngrijit locul ăsta, noi am curățit aici cu copacii ăștia, un vecin a curățit într-o așa, a venit primăria și i-a dat amendă primăria, deci treaba primăriei să curți copacii, să curți gardul. A curățit domnul și a venit amendă, și i-a dat amendă primăria. Acum, uitați, nu este gard viu, tăiat copaci, scos coșul de la gunoi, aruncat acolo după colț, deci asta este barbaritate, dar ce înseamnă asta? Deci nu se mai poate, nu putem să tolerăm așa ceva. Pomii sunt plantați din noi și iarba tot noi facem, nu primăria, să știți, pătratul ăsta aici. Pe de altă parte, conducerea primăriei Suceava susține că florăria a fost ridicată în mod legal și că beneficiarul lucrării a obținut toate autorizațiile necesare. Construcția a fost făcută pe baza unei hotărâri de Consiliul Local datat decembrie 2010, prin care s-a închiriat terenul prin licitație, repet, prin licitație publică. În anul 2011, firma respectivă sau proprietarul, nici nu știu exact despre cine e vorba, a obținut autorizație de construcție și construcția s-a făcut în mod legal. Conducerea primăriei Suceava ne-a cerut să vedem și partea plină a paharului. Este adevărat că executantul lucrării a distrus spațiul verde de care locatarii blocului E8 aveau grijă, dar a creat un loc de muncă.